Bine ai venit la Povești cu secrete. Povestea hranei este omul cărnivor sau vegetarian. De la începutul existenței sale, omul a trăit pentru a se hrăni. Hrana i-a dat putere, i-a influențat gândirea și i-a modelat evoluția. A cules fructe, a vânat animale și a învățat să folosească focul. Dar ce era omul la început? Carnivor sau vegetarian? Ce ne spune corpul despre trecutul nostru? Și de ce, după atâta vreme, încă nu știm sigur? Cu toții avem păreri. Unii spun că omul e făcut să mănânce carne, alții cred că natura lui este vegetală. Dar care este adevărul? O poveste despre instinct, supraviețuire și conștiință. Hai să descoperim împreună povestea hranei. Capitolul 1. Originea. Hrana primilor oameni. Totul a început cu foamea. Primii oameni nu urmăreau gustul, ci viața. Fiecare zi era o luptă pentru hrană, apă și adăpost. La început, culegeau fructe, rădăcini, frunze și semințe. Nu știau să cultive sau să gătească. Mâncau ce găseau și ce puteau mesteca. Clima s-a schimbat, iar vegetația a început să dispară. Foamea i-a împins spre carne. Au început să mănânce resturile lăsate de prădători, apoi să vâneze singuri. Urmele descoperite în Africa arată tăieturi de unelte pe oase vechi. Așa a început vânătoarea. Carnea le-a dat energie, iar energia a hrănit creierul. Creierul mai mare a dus la gândire, iar gândirea la supraviețuire. Apoi a venit focul. Focul a schimbat totul. A înmuiat hrana, a distrus bacteriile și a făcut-o mai ușor de digerat. Oamenii s-au strâns în jurul flăcării. Acolo au împărțit mâncarea, au vorbit și au creat primele legături. Masa a devenit un moment de comunitate. Hrana nu mai era doar o nevoie, ci o tradiție. Pe măsură ce grupurile s-au răspândit, clima a modelat dietele. Cei din zonele reci trăiau din carne și grăsime. Cei din regiunile calde aveau fructe și legume din abundență. Astfel s-au născut primele diferențe de hrană. Omul a devenit omnivor din adaptare. Carnea i-a dat energie. Plantele i-au oferit vitamine, împreună i-au asigurat echilibrul. Din foame s-a născut civilizația. Iar când omul a învățat să cultive pământul, a trecut de la foc la civilizație. Capitolul 2. Evoluția hranei. De la foc la civilizație. Agricultura a schimbat totul. Omul a învățat să semene și să recolteze. Pentru prima dată avea control asupra hranei. Primele culturi au apărut în Orientul apropiat. Grâul, orzul și leguminoasele au devenit baza vieții. Hrana stabilă a permis oamenilor să formeze sate, apoi orașe. Apoi au domesticit animale. Oaia, capra, vaca și porcul au devenit parte din gospodărie. Carnea, laptele și ouăle completau dieta zilnică. Hrana nu mai era doar supraviețuire, ci și putere. Cine deținea pământul controla viața altora. Recoltele au devenit bogăție, iar mesele, simbol de statut. În Egipt, oamenii aduceau ofrande de pâine și vin zeilor. În Grecia, mesele sfinte uneau comunitățile. În Roma, banchetele erau un semn de mărire și lux. Dar odată cu abundența a venit și excesul. Cei bogați mâncau prea mult, cei săraci aveau doar ce rămânea. Așa a apărut nevoia de echilibru. Medicii antici au spus că moderația e secretul sănătății. De la foame, omul a trecut la alegere. Nu mai mânca doar ca să trăiască, ci ca să se bucure. În același timp, hrana a devenit parte din religie. Ce e permis și ce e interzis a început să fie dictat de credință. De aici începe următoarea etapă a poveștii: carnea și interdicțiile. Capitolul 3. Credință și interdicții. Carnea în religii. Hrana a devenit o parte a sufletului. În multe culturi, ceea ce mănânci arată ce crezi. În India, hinduismul a pus accent pe respectul pentru viață. Mulți oameni au renunțat la carne pentru a-și păstra trupul și mintea pure. Vegetarianismul a devenit un act spiritual. Budismul a dus această idee și mai departe. Compasiunea față de toate ființele a devenit lege morală. Călugării evită hrana care aduce suferință. În iudaism și islam,
Carnea este permisă doar în anumite condiții. Sacrificarea trebuie făcută fără cruzime. Sângele nu se consumă. Porcul este considerat impur. Aceste reguli aveau și un scop practic: protejarea sănătății. Creștinismul a ales calea echilibrului. Carnea nu e interzisă, dar postul a devenit o probă a voinței. Prin renunțare, omul învață cumpătarea. Hrana devine un test de credință. Pentru unii, mâncarea este ofrandă. Pentru alții, este încercare. Dar în toate religiile, ea poartă o lecție. Alegerea hranei spune ceva despre respectul față de viață. Religia a dat sens hranei, dar știința avea să dea explicațiile. Omul urma să se privească în oglinda trupului său. Capitolul 4. Știința trupului. Ce spune biologia despre om? Când știința a început să studieze corpul uman, a apărut o întrebare simplă: ce spune biologia despre natura noastră? Primul indiciu sunt dinții. Nu sunt ascuțiți ca ai prădătorilor, dar nici plați ca ai ierbivorelor. Avem incisivi pentru tăiat, canini pentru rupt și molari pentru mărunțit. Această combinație arată clar: omul este adaptat pentru hrană mixtă. Intestinul confirmă acest echilibru. Este mai lung decât al carnivorelor, dar mai scurt decât al erbivorelor. Digestia lentă permite prelucrarea plantelor și asimilarea proteinelor animale. Enzimele și acidul gastric completează tabloul. Producem acid suficient pentru carne, dar și enzime pentru fibre. Corpul nostru funcționează cu ambele tipuri de hrană. Genetica spune același lucru. Omul s-a adaptat în funcție de mediul în care a trăit. A mâncat ce a avut: carne, pește, fructe sau rădăcini. Această flexibilitate l-a făcut să supraviețuiască. Studiile moderne arată că echilibrul e cheia sănătății. Prea multă carne afectează inima, prea puține proteine animale duc la carențe. Nici o extremă nu este soluția. Omul este prin construcție omnivor. A fost creat pentru diversitate. Această diversitate l-a ajutat să se răspândească peste tot. Dar, în lumea de azi, libertatea de a alege s-a transformat în confuzie. Oamenii nu mai mănâncă din instinct, ci din obicei sau ideologie. Urmează o altă etapă: omul modern și alegerile lui alimentare. Capitolul 5. Omul modern și dieta alegerii. Astăzi, omul trăiește într-o lume plină de opțiuni. Poate mânca orice, oricând și oriunde. Dar această abundență a adus și confuzie. Pe rafturi stau una lângă alta carne, legume, produse vegane și alimente procesate. Alegerea a devenit o declarație. Unii se numesc carnivori, alții aleg vegetarianismul sau veganismul. Unii caută echilibrul între ele și se numesc flexitarieni. Medicina modernă spune că nu există o dietă universală. Fiecare corp reacționează diferit. Vârsta, genetica și stilul de viață schimbă nevoile fiecăruia. Totuși, nutriționiștii sunt de acord asupra unui lucru: echilibrul. Carnea aduce proteine și fier. Plantele oferă fibre și antioxidanți. Combinația corectă între ele susține sănătatea. Dar hrana de azi nu mai este doar biologie. Este și morală. Unii refuză carnea pentru a proteja animalele. Alții o evită pentru a proteja planeta. Industria alimentară modernă consumă resurse imense. De aceea, alimentația a devenit o alegere etică. Ce mâncăm spune ceva despre valorile noastre. Pentru prima dată, farfuria a devenit o oglindă a conștiinței. Însă, între convingeri și realitate, omul modern caută același lucru ca strămoșii lui: echilibrul. De la instinct la rațiune, hrana continuă să ne definească. Iar această luptă dintre alegere și instinct a dus la cele mai aprinse controverse ale prezentului. Capitolul 6. Controverse și interpretări. Dezbaterile despre hrană sunt peste tot. Unii spun că omul a fost făcut să mănânce carne. Alții cred că adevărata evoluție este renunțarea la ea. Susținătorii cărnii aduc argumente istorice. Spun că vânătoarea a dezvoltat inteligența, colaborarea și forța. Că fără proteină animală, creierul nu s-ar fi dezvoltat. Vegetarienii vin cu date moderne.
Spun că omul de azi nu mai are nevoie să vâneze. Agricultura și știința pot oferi tot ce e necesar. În plus, spun ei, carnea în exces aduce boli și poluare. Ambele tabere au dreptate parțial. Istoria arată că omul a mâncat mereu ce a avut la îndemână. Știința spune că organismul este adaptabil. Adevărul se află la mijloc. Omul nu este nici complet carnivor, nici strict vegetarian. Este o ființă omnivoră, capabilă să trăiască prin echilibru. Corpul nostru a fost construit pentru varietate. Alegerea greșită nu este ce mâncăm, ci cât și cum o facem. Astăzi, hrana a devenit o decizie personală, dar și globală. Depinde de cultură, economie, mediu și morală. Într-un final, toți căutăm același lucru, să trăim mai bine, mai conștient și mai sănătos. Iar această căutare ne aduce în punctul final al poveștii. Concluzie. Povestea hranei este povestea omului. De la cules la vânătoare, de la agricultură la știință, hrana i-a modelat trupul și mintea. Biologia spune clar, omul este omnivor. Poate trăi cu carne, cu plante sau cu ambele. Corpul s-a adaptat pentru diversitate. Carnea i-a dezvoltat creierul. Plantele i-au menținut sănătatea. Echilibrul dintre ele i-a asigurat supraviețuirea. Omul nu e nici strict carnivor, nici pur vegetarian. Este o ființă care trăiește prin echilibru și alegere conștientă. Tu ce crezi? Este omul cu adevărat carnivor sau vegetarian? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.